Bună ziua, colegi! Salut, colegi! Astăzi vom juca Prison Life cu wallhack și cu jump hack și cu Deci ce jucăm? toate alea. Am aici wallhack diferit de data trecută pentru că mi-am schimbat telefonul și nu l-am mai găsit pe ăla. Așa, Ok, o să dau join prisoners pentru eu că... fac goar, eu mă fac goar. Guma de guar. Care? Ah, just kidding. Oh my god. Ok, Și mă fac prisoner. Wallhack. Oh, merge, let's go. Ok, stai, de Rău, nu așteaptă-mă. Nu fi rău, cheats, așteaptă-mă. Te rog, fly, eu te-am așteptat când tu nu aveai wallhack și eu. Nu, stai. De ce sunt pe jos? De ce nu mai pot să sară? Haide! Lights out! Jump hack. Oh my god. E ăsta. Trebuie să așteptăm motonul. Nu, eu de că sunt afară. Eu. No thank you, no thank you, no thank you. Oh my god, am zis thank you. Deci am zis thank you. Oh my god, cât mai durează până la cât? Te rog până la 6. Hello, coboară. Fugi, mai jucat ăsta. Mai ține minte că Da, dădeam mai coleg pe ține ăsta. Chiar o să mă duc să iau o armă. Stai, te rog, așteptă-mă. De ce dă la tei? Yay! Nesimțit. Bună ziua. Nu, nu-mi da Bună tei, ziua. nu ți-ai făcut nimic. Bună ziua. Breakfast. Mam, am luat. Îmi poți aduce și mie o armă? N-am cum să-ți dau. Poți să-ți dau? Cât aș da? Eu pot să... Sicko mode. Băi! Ce my- naiba vrea ăla? Oh my god, ce șmecher. Ești pe acolo. Am un M9 și un Nu, Remington. te rog, nu ți-am făcut nimica. Nu înțeleg ce ăla. Da creuți. Stai. Dumnezeu coboară din ceruri. Dumnezeu coboară din ceruri. Băi, Tu ești pe geam. Dumnezeu. mă Dumnezeu văd, te coboară din văd. ceruri. Cum lovesc? Nici chiar așa. Ok, hai să te bat. Îl bat pe asta. Dar de avea ce? taser, avea taser. I don't have enough stamina. Oh my god. Să mă ai murit? Da. Oh my god. Dar sunt enervanți rău, bă, copii ăștia. Ok, să mă... Bum. De ce nu moară? Oh my god, ce cop. Fugi, repede. Adică știu că nu funcționează așa, dar... Pot să am uniformă? Sau nu mă lasă? Scot un pic wallhack-ul. Trebuie să compun uniformă. Salut. Cum? Nu! Stai! De ce? Hei, tipo. Îți dau cu... Omoară, poți să mori? Fugi. Nu mai... Ieși afară. Cum mai ieși înăuntru? Doar afară poți să ieși. Ieși afară din închisoare și ne vedem acum. Ok. Stai puțin să iau asta. Ei! Ce porcărie de joc. Nu, te rog, nu ieși. Păi e tare, doar că trebuie să plecăm din. Unde ești? Te văd! Night mode. Skyturns Black. Crazy Spin. Nu mai am. Skyturns Black. Ei, te Vreau văd. să văd asta. Să te văd pe camere. Ce e asta? Ok, sunt proști. Hai să intrăm pe alt server. Urăsc porcăria asta de joc. Și polițiști proști. Nu înțeleg de ce... Încerc să-i omor, dar nu merge. GTA. Drive to Win. Ia să vedem. Ok, stai. Hot Wheels Edition. Take off. O să fiu ca ei. Nu, am căzut prin... Nan, scoate totul. Dar de ce tot cad? Gata. God. Ce? Nu mai pot să ies din jocul ăsta. Prost. Îți spun eu. Oh, Așa. îl știu. Nu E șmecher. Intră. Please collect campy. Am spus că e hackerul la asta. Ce-i dă? Collect, please. Wow, 1000 de bani. Cât de șmecher.
Elliot, poți să dau skip? Nu îmi pasă de Hot Wheels City-ul tău. No! Ok, 1000 de bănuți. Nu îmi pasă. Trebuie să ai răbdare. Ce OP-ul ăsta poate fi de bani. Cum fac să... Accept. Cum cumpăr mașini? Trebuie să... Cars. Buy new cars. Buy new cars. Alo? Vreau să cumpăr. Vreau să... în sfârșit. Zice cât costă. La o alta. Asta e mașina mea. Bai, hai mai repede. Accelerează. Dragă ești, ok, mă duc. Ți-a dat și ție? Hai, Este de stânga ta, mașina voastră. De ce mergeți în față? Oh, îl întreg. Știu. Cum îl întreg? De ce l-am întrecut? Am primit o mașină. Race complete. Câștigat? Deci mi-a să supăra pe jocul ăsta. Ok, mă voi uita la jocul. Life Blocks Roleplay. Augmented. Un fel de cyberpunk. Jail Tycoon. Oh my god. Deci, Jailbreak Tycoon. I am good. Update. Jailbreak.horror. Jailbreak the game. Classic Jailbreak 2009 Classic. Hai să jucăm Jailbreak. Da, Facem să un nu te episod. superi pe ăla, te rog. Nu mai să intră tu pe mine. Play, please. Please. O să... Eu, cum ar fi să... Sau să... Ce mai băgăm? Babagi. Știți pe Babagi? Babagi. Ok, ok, jailbreak, merg prin pământ, cafeteria, sunt la masă. Sună, adică, alo. Oh, nu pot trece prin acest perete. Oare ce-am să mă fac? Ups! Ops, Wallhack. prin perete. Mamă, ce grafică, wow! Wow, Oh, are același păr. Pun pariu că nu e așa de înalt în viața reală. Prostule. Yes. Alo? Hello, please don't Vezi? hack my game. Nici nu început să... Nu trebuie să mai vorbești urât. Please don't hack my game. Play. Ok. Let's go. Începem jocul. Alergare. Hai, așteaptă-mă. Mergem la un joc de dimineață. Pun pariu că nu e așa de înalt în viața reală asta. De O unde? să-l... Nu, că e prietenul. Oh. Oh my god, de ce nu se... Cred că l-am omorât, că a dispărut. Ah, nu. Ba da. Probabil... Oh, Ce faci, mă, rusule? Am. Hai, mă, 1v1. Ba, pot să-l omor. Ăla poate să dea mine. ok, salut, Dave. Ia, să vină după mine. Să vină după mine. Wallhack.
De ce fuge toată lumea? O să... Cumva... Da. Să... Dei. Stai. O să mă duc. Dei. Ne vedem acolo. Dei. O să conduc. Așa. Am venit. Yo, what? Nu, mai pus cătușile. Cum mi-a spart cauciucurile, că nici măcar nu era de aia pe jos? Ia, se mișcă mâinile când Oh my god. De ce nu poate să ies? Dar nu-i nimic niciodată bă. Cum? Ce? Bă, chiar așa? Am o idee. Să dau clasă. Și să nu dăm mai Eu, Ok, o să scap. eu îmi zice release în 10 secunde, dar deci nu merge. Deja sunt afară. Ia. Bun. Chiar că e din Among-Us. Yay, zbor. Vreau să intru cu mașina în jail, să văd ce cred oamenii. Că dacă am wallhack pe om, am wallhack și pe mașină. Dei din afară, te rog. Restul Acolo, enter în față. driver. Cum? Oh my god, am înțeles. De ce? Probabil străcut cu... Yo, e mașina aici. Da, sunt oameni în ea. Cât de tare. Hello, please put my tires back. Perfect, fugim băieții. Cum? Și de ce? Sunt 3 mașini aici cu care am încercat să fug. Nu, mi-a spart roțile! Oh my god, ce nervant! Ești din mașină. Nu! Oh my... Yo, dai loc pe X. Uite-te și tu, alea 3 sunt toate mașinile mele. Am încercat să fug și n-am reușit. Nu mersi, stau înapoi, stau înapoi. Nu, nici n-am făcut asta. Eu, sunt doi care seamănă. Sunt doi care seamănă. Să spun la mașina? Nu, vreau să-mi... O să-ți baunez mașina aici unde... Open safe, open. Skip. Orange. Normal. Mașini. Spawn. Escape to spawn vehicles. Practic am escapat. În vehicule. Eu am dat escape. Ești mai mult în mine. După aia intră înapoi ca să nu Uși mă, sari în sus. Adică... God. Și ce o să-i dau un jump hack și wall hack și toate porcările alea. No! Ce mă, polițiști ăștia? Încerc și eu să bag hack-uri și mă lasă. Ia uite. Nu, chiar așa a ajuns lumea asta de ultimul răcnet. Nu pot să sar. Încerc. Da, nu mă să polițist. Am dat escape. Eu nu sunt în prison. Și nu mi se zice că am dat. Oh, ce e asta? What? Poți să ieși pe aici. Oh, fly. Ce se întâmplă? Hello, du-mă în jos. De ce mă duc în sus? Oh my god! Am out. Uite aici, deschis în spate. Niște cutii pe care scrie jailbreak. Ah, nu cred că pot să închid. Ups, am tot prin ușa. Oare ce nu s-a întâmplat? Încerc, ok? Stai să mă duc. Nu din Among-Us. Când e din Among-Us mai e într-un joc pe care foarte drag de aici. Mamă, ce lumină. Fugi! Hai că am dat escape.
Este. Nu știu. Ok, o să mă duc aici. Stai acolo, da? De ce mor? KBN Plus. KBN Plus. Te aud, te-am auzit. Nu sunt eu, nu sunt eu. Mai vine după mine copul ăla? Tot l-am dat, perfect. Aici, Ok, o să stăm eu aici. Stăm. Ăsta doar încearcă să Oh, polițistul. Cum? Ăsta rătile. Oh my god. Ce-ai făcut? Cum a scos mașina? Am o idee. Bă, stai. Urăs polițiștii în jocul ăsta. Niște proști. Așa, dă-i tei polițistului, bravo. Ce? Stai, cum a... Fugi. De ce mă împușcă? E bine plus. Nu poate să tragă prin... A murit polițistul. Hai mă, vin aici. Salut, am venit. Am mort la Kevin. Dei, Nu poate să tragă prin... Night mode. Nu merge. Dei, am o idee. Vino. Cât de tare, uite ce-am făcut. Wow, let's go. Adică nu e așa de tare, dar... Dei, ai ghost mode din ăla? Nu, lasă. Oh my god, ar fi super E o șmecher. porcărie asta, nu știu ce. Am o idee, vino. M-aș duce. Dei, vino. Nu, Să țin. de dacă mori nu te enervezi. Da. Ți-am spus, ok. Te-am avertizat. Pistolul. Oh. Și m-am speriat, credeam că trage cineva în mine. Am dus să iau mașina. Fugi. Enter driver. Hai la gym acolo, la gym. Ia uite-l! Ia uite-l! Drifturi! Dei, poți să vii aici, te rog? Unde? Uite aici, Încerc să... Nu vrea să ia curba. Merg cu spatele. Ce accelerează. Știu. Aici? Da. Bună ziua! Ai vrut să duc aici cu mașina? Nu! Dă-i cu fața! Dă-i cu fața în față! Ce? Oh my god! La Jill! Ne-am băgat la Jill cu mașina. Oh nu! Sunt închis! Nici o problemă! Hai taxi! Oh my god, ce mare sunt cât ambele locuri! Haide, dă-i! Hai mă, vezi și tu? Asta era polițistul ăla, nu? A fost. Plecăm. Hai de aici! De repede merge. Cum? Cum m-a omorât? Zici și tu. Nu! Ok, mai vreau să dau troll, îmi place. Dei, cred că mă voi face polițist. Ok, lasă-mă. Hehe. Yo! Stai, Dei, Ok, aștept aici. Doar niște drifteri. tu ești. Oh my god, sunt la cealaltă stație. Uite de la prison. Ce repede. Ce drifter. Go to police station. Hai că mă duc. Aha, nu! Te-a dat, Mi-a dat de la... De ce nu pot să sar?
E bine plus, e bine plus, e bine plus. E bine plus, e bine plus. Cum? Release din... Aici am arme. Perfect, nici nu știam că am arme aici. What? Ok. Hai mă, că nu... Cât de mult îmi place să intru cu mașina aici. Mă duc spre garaj acolo, spre ala. Oh my god. Ce bine plus! Nu! Am auzit un pistol. Trebuie să vină și fata aia. După aia dai cu spatele, da? Spatele? De ce nu mă pot ruca? Intră. De ce nu Intră, merge? intră, Nu intră. merge. E încuiat? Nu e încuiat. Stai puțin. Stai, ce? Intră acum. Ăla de ce poate? Acum nu mă pot ruca. La revedere, poate mai bine. Ok. Zici de unde se te ia. Hai, ce drifturi! Ce drifturi! What? Te-a aruncat? Da. Ok, Ia o ok. altă mașină. Merge cealaltă parte cu prostă la acolo. Fugi. Cum atât de departe? Dă bus, nu pasă. Ok, de pasă de zi. Nu pasă. Am plecat. Yo, cum e atât de aproape de mine? Nu, adică nu era super, era doar mare. Nu înțeleg. Oh, tren. Repede. Nu, așa. Direct. Sunt cam blocat aici, am în secția de polițiști, am intrat după un pic. Ce intri și să nu. Go. Cum? Cum poate să vină aici? Stai, ce? Ce? Credeam că vine după mine polițistul, dar nu, că apare nu. Încerc să vină înapoi. Dar cum poate să intre polițistul? Let's go, nu m-am văzut! E bine pus. Da, pus. Accelerare maximă. Nu, trebuie să mă opresc pentru tren. Ha. Da. Oh my god, ce nu se... Unde ești? Am spus să vin acolo. Ok, nu se te de la zi să de acolo. De fapt nu sunt în jail, sunt aici. Te văd. Intrați Dar nu băieții. merge. Ăla-i polițist? Oh Cum my a dat God. jos? Așa Cum? face. Așa face. Cum? Bă, ciură jocul ăsta. Gel banlat. Ce? Asta e numele lui? Nu, a scris unul pe chat, uite-te. Zic gel banlat. Nu vezi? Ba da, ăla. Gel banlat scria. Ei, de ce trage mine? Trage bine. Oh, de ce am... N-am hainele de prisoner. Ok. Fugim, uite un elicopter. Elicopter. Trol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 
Unde ești? Aici. Ah, ok, stai că nu încerc să pot? Nu știu, eu am ieșit, îmi pare rău, pa.
Nu, stai că vine pe tine. Stai. Beche, nu! Intră la driver. Cum? Cum? Escape. Dei, trebuia să dau escape ca să... Escape. Dacă se facă la roșie, dat escape. De ce nu pune haine de prisoner? Oricum nu-mi Dar nu am pasă. dat escape. Fugim. Gel banlat. Aș vrea Sau cum ai zis, să prostul ăla. escape to spawn. Modacar. Dar am Păi da, ai dat escape. Ce poți dau troll în mașină aici. Unde ești? Tu nu merge. Încearcă... Cât scrie, cât nu scrie. Oh, uite încă o mașină. Oh my god, am sărit. Mamă, ce mașină de tot. Uite încă o mașină de-a mea. Ăla ești tu? Vezi că e o mașină de-a mea acolo. Când ieși. E o mașină. Pregătită pentru tine. Era pe chat ăla. 3. 2. Unu. Ok, full. Nu, a încercat să dea W și a apăsat 3 să fie. Că te aștept aici. Haide, hai. Tot nu merge de aici. Go, let's go, de unde știi? Încă nu merge. Uite că e mașina mea. Ce făcut. Tu nu merge. Am scăpat legit. Stai, încearcă acum. Tot nu merge. Stai, încearcă acum. Poate pentru că n-ai cumpărat mașina. Da. Vreau să spunem că nu-i gay. Hai, da. Încearcă. Stai, spawnezi altă mașină. Merge? Nu. Și nici nu pot să spun. Poți să spawnezi? Nu, a doua. Stai. Prima poți să spawnezi. A doua nu poți. Nu poți să spawnezi. De ce? Că nu te lasă, trebuie să purchase primi un garaj game pass. O să mai dau troll. Atunci cum o să... Atunci cum de ce? Dar de ce ești? Parcă eu mă spun. Da, dar o să... Vreau să văd de ce... Asta nu e? Vezi, o să riști. Nu, mai bine nu faci. Nu fac ce. Mai bine nu te riști. Oh, nu văd. Ok, m-a spawnat la închisoarea mare. Să nu mă mor pe asta. Nu te mă. Oh, ce șupă. Înapoi în Unde ești sus. de aici? Am căzut prin lume. Oh my god. A dat un prost. Dar nu mai văd de aici. Am murit? Da. Aha. M-am omorât. Oh my god! Ce? Uite, deci, uite, vezi cât sari dacă faci așa? Dacă stai așa, dacă ești așa? Și acum dacă faci așa? Oh! Ce? Oh my... What? Să încerci târziu. Vin acum. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god! Ok, am ieșit din hartă. Oh, uite mașina mea. Am cam ieșit din Bună hartă. ziua, colegi. Ok. Nu, la mine e bine, la mine, uite. What? Încearcă să... Nu, deci începe sărind normal. Nu, am început. Ok. Așa. După aia, când ești așa? What? Nu știu de ce. Oh, să stai. Vezi? Mi se pare că s-a îmbunătățit. Ce tare, cred că da. Stai să încerc să găsesc o intrare. Mașina de-a mea. Mulțumesc, asta e mașina mea.
Păi eu sunt ownerul. Eu sunt ownerul mașinii. A, sau nu eram aici, nu eram aici, pardon. De ce? Să sparg ușa. De ce mă arestează? Sau iarăși pistol, iarăși trebuie să fug de la închisoare. De ce? De ce faci așa ceva? Pentru cei care... Care nu sunt eu. Da, pentru că tu ai... Wallhack și nu merge. Ba da. Ăla are scooter. Știu, vreau și eu să-l cumpăr, nu știu cât e. Să cât e. Ok, bun, gata. 45.000 scuterul. Oh my god! Ok, pot să intru de ei. Intră la... Ok, bine. Ce se bagă? Eu sunt aici, în față. O, nu, să nu ne luăm copyright. Oh my god, no! Băi, dacă nu monetizăm... Ceva streamer, mă? Oprește muzica. Îți spun eu a câta e aia de oprit muzică. Other radios... Of, încerc. E al doilea. Încerc. Yes. Atât, Așa, l-am oprit, atât. l-am oprit. Bun, să sperăm că nu ne luăm copyright. Dar ce se întâmplă dacă ții copyright? Cât trebuie să ții? Nu mai pot să monetizez, nu mai pot să monetizez. Ce înseamnă? Adică nu mai pot să faci bani. Bă, dați-vă jos, mă, îmi pui mașina. Eu nu fac asta pentru bani. A, pot să-i scot pe ăștia. Pentru că ești polițist? Nu știu ce faceți. În mașina mea, zic. Ah, da. Hai. Știi ce fac? Deci când vrei să intru aici. Văd. Uite, eu sunt aici și după aia arestezi. Pres. Gata. Gata. Ha. Vezi să nu mă dai jos pe mine din mașină. Ei, ce-am pus tu? Știu și tu. Nu e nervos pe ăsta. Tot îi prind. Am fugit. Mă mai întorc. Că vreau să pui lui escape. No! Hei, ăla are pistol. Ăla are pistol. Hei, ăla are mașină. Hei, Ce repede am trecut? Da, era mașina mea și după mi-a furat-o și a customizat-o. nu. Ah, Hei. hesap Kalindi. Haide, dă-te jos. Știi că în turcă dacă iu nu are punct e ă? Dei s-a dat. Uploadat. Bro, dei dacă Jerry Aldi Jerry Yakazam. dei dacă stai pe Eu Iuna Girem. Știi asta? Că eu Iuna Girem? Nu știu cine e. Turcă. Ok, dei. Stai. E slow. Stai, acum. Oh, let's go! Ok, vă trec așa. Știi ce? Îi las să intre acum. Vezi Hei. fumul? Dale arest. Dă-i pres. Nu, că n-am făcut nimic. Ok. Hei, Oh, era să cad în groapă cu mașina. cum adică e innocent? Ok, o să aștept. Jerry Yakazam. I can get you out of the prison. Listen to me. I have wallhack. I hack Roblox. Oh, nu, asta nu știu. Hai mă, vin aici. Uite. Hei, let's go. Hei. Nu sunt amuzat. Bum, direct pe lângă. E unul care s-a dus în vent, în asta și l-am văzut și l-aștept la celălalt.
s-a spart! Nu, Dei, sari, rapid, ia-ți alta sau te fă ceva. Sunt în priză, nu mai are cum. Îmi iau alta. Salut! L-am arestat din nou. O să arestezi polițiștii. Bă, de ce ai vrea să... Asta pot să cumpăr. Hei, nu lăsați să ia arme! Ei, nu zic. Îți dau un drift. Mamă, ce de fapt. Robustul. Ai 86 turbo. Drift. Vreau să... Intru aici, să fie minut polițist. Închid farul, să nu vreau să urc pe scară. Nu, am intrat, vreau să urc pe Vrei să scară. iei elicopterul? Cu mașina. Asta ești un om ce m-am speriat. N-ai idee. Păi să pot să trec cu elicopterul pe mine. Și nici nu mai încerc. Da, nu elicopterul. Exact, yes. Cum? Fugi. Fugi, Dei. Aha! Mă știi. Dei, ieși puțin de acolo, în curte. Și stai la ușa aia, Nu, la cealaltă ușă. La aia gate-ul ăla? Da, gate. Aici? În cealaltă parte. Ok. Ok. Și acum dacă cineva vrea să tragă în tine, și ei nu mai pot să tragă prin aia. De fapt Faci intenționat, nu? Nu, sunt în gât asta. Stai puțin, vreau și elicopterul. Ok, stai că vin. Yo, să n-ai... Știi cum merge asta? Uite-l. Ce? Uite cum merge. Vin aici. Polițist? Ieși aici. Ah, ok. E de poliție? Bolidul, stai că iau și-o bolidul meu. Nu, Dei. Agață-te de sfoară. Pot? Pot. Stai. Încerc. Nu mai avea așa. Stai pe mijloc. Dei. Ia încep. Nu mi-a dat de nici. Oh, ba, da, mi-a dat de nici. Stai, mă pic mai jos. Ca să ajung. Nu mai arată butonul. De ce iau mașina? Aici la dreapta, că știu cum să ajung la repede de aici. Dreapta. Acolo. Ok. Conduc din first person. Uitați-vă și la celălalt videoclip cu Minecraft. Când jucam Roblox acum adaptat la Minecraft Let's Play. Deci mergem pe aici, urmăm Și așa. mergem în edit. Nu, Ok, nu mergem în edit, mergem în edit. Bag și un pic aici să nu haine. Ok. Putem să continuăm. Mi-a rămas cartina. Poți să mă duc la garaj? Da. Tați aici. Intră! Ocupat. Frate, nu se arată filmul. Îl arăt.
Îmi dau drift? Trebuie să găsim garajul. Uite, vedeți acolo chestii verde? Nu, ăla e complet. Căută-mă. Yeah. Ok. Ok, aia era un conflict, nu. Și crate-ul ăla. Vină, ăsta, a mea. Cum? N-ai că dai, nu. Sau, asta. N-am. Poți să bat? Collector's item, donat item. Ok, Special hai. delivery. Delivery, hai. Urcă. Am să uit. Uite aici, dacă vrei mașină. Ce? Dacă erai curios. În clădire sau nu? Eram. Tu vezi? Nu, da, vezi că nu. Driftul cu spatele. Ok. 7 5. Către vechi. Nu știu ce e, dar... Oh, cred că știu. Cât e asta? 6. Ce? Și am cumpărat asta. Câți bani ai? 1961. Uite asta. Nu. E aceeași casă. Ok, garaj. Nu se customizează. What? Se customizează pe cealaltă. Drop cash. Drop more. Oh my god! Câți bani am? 11. 1000. 1000. Da, cred că ar trebui să cam oprim videoclipul aici. Stai. Ne jucăm cam de mult timp. Vezi ce frumos? De ce așa sus? Vino. Hello. Ce-ai dat bani? Pentru mine? Press and hold. Yay, donation 200, mulțumesc donatorului. Face jocul de lumină? Vreau să... Unde e suspension? Suspension! Unde e?
Suspension height. Owned yellow. Stai, ha? Nu asta am dat. Suspension height. Câte 2000. Ce de hai? Ok, cred că nu e așa. Ce-ai văzut mașina? Ce fresh! Ce? Da! Ți-am arătat! Se repor... ai văzut ce am accelerat? O să-i dăm... Uite-te în spate. Uite-te în spate. Dar unde... Vreau... Vezi, avem la fel! Let's go! Nu. Ok, hai. Vreau să fac un test. Nu știu. Ok, o să iau. Intră la mine și ieșim așa. Știi? Că eu pot să fac. Intră la mine și nu știu că spune muzică. S-a deschis. Stai. S-a închis. Stai, ok. S-a deschis. O să facem o cursă. Nu, n-am nicio șansă. Cu Camaro, să vedem care e mai rapid, dacă chiar a fost bine să dau 10 minute pe asta. Hai de aici. Uite, vezi că în drum drept. Oh my god, nu pot să un altul. Trebuie să aștept 6 minute. Asta e face cu... Face cu jeep. Am o strategie, dar nu știu dacă merge. Ei, paycheck 50. 500? Ce? Paycheck? Mie mi-a dat 50. Hai, de unde vrei să începem? Uite de aici, de la sfârșit. La sfârșit? Ok. Eu sunt gata. Zi tu. 2, 1 și... E nici chiar așa. Ați văzut ce scheme am dat, eu nu știu. Stai. O să văd această stare. Sergiu. What? Ce zruturi? Eu și butonul ăla. Ok. Hai mă, stai. Îi dau bun. Poți să urci repede. Vezi că vin. Empire State Building. Oh, nu e absolut nimic, dar e tare. Sari. Au pus să dai cu parașuta, stai sus și eu. Stai cum? Păi, dacă sari... Am uitat că aveam wallhack. De multi... Aveam wallhack și... Ok, bine, avem sigur. Da, Se cred pune că automat? trebuie să... Ce? Da. Ai încredere. Ei, apasă pe ăla, apasă pe ăla. Ok, o să urc din nou, stai. Eu cred că ar trebui să cam terminăm videoclipul. Ok, o să că- mai încercăm noi. Nu. Da, nu, o să încercăm O să încercăm în particular, așa. Ok, pa. La revedere, eu oprim Weekend acum... viitor, ne mai vedem, pa. Mai vedem, da, weekend Sau poate viitor. mâine chiar. Da, dacă ai zis sâmbătă, mai putem să scoatem videoclipuri. Nu trebuie să scoatem două. Ai oprit? Să scoatem mai multe. N-am oprit încă. Ok, acum chiar pa. Da, la revedere, colegi și colege și toți oamenii. Yay! Oprește, oh my